Pentru femeile nehotărâte s-au inventat programele de simulare a schimbărilor de look. De exemplu, un sistem 3D vă poate arăta înainte rezultatul implantului de silicoane, iar alt soft vă poate ajuta să vă alegeți coafiura potrivită. Cât despre haine, și acestea se pot proba virtual înainte de a le cumpăra. Mărirea de sâni este prima în topul operațiilor estetice solicitate de femei. Un studiu făcut în Marea Britanie arată că una din 5 femei este nemulțumită de mărimea bustului ei, așa că apelează la chirurgul estetician. Prima întrebare a pacientului când se adresează doctorului pentru o mărire de sâni este: cum va arăta sânul? Este important să introduci pacienta în procesul de decizie, să vadă ce să obțină. Când îi spune numai din vorbe, o să ai 200, 250, 300, înțelege mult mai puțin ce înseamnă lucrul acesta. Până nu de mult, femeile puteau anticipa rezultatul doar cu ajutorul unor proteze care se introduc în sutien. Acum există un simulator 3D care le ajută să se decidă rapid. Și aici avem toate protezele existente pe diferiți producători și diferite mărimi. Introducem aceste proteze pe model și simulăm rezultatul post-op cu această proteză. Și le arătăm acum comparativ, înainte și după. Diferența este că aici avem textura pielii, aici vede sânul dezvelit. Este corpul ei preluat în imagine tridimensională. Mi se pare un sistem extraordinar de sugestiv, acesta a vedea ce vei obține. De fapt, mărimea, cupa, de fapt, ce interesează în principal. Este ca într-un puzzle. Deci fiecare bucățică pusă cap, la final, ai deja imaginea, ceea ce te convinge. Prețul unei simulări este 100 de euro, dar acest sistem vă scapă de posibilele cheltuieli ale unei a doua operații. În Statele Unite, cea mai mare rată de reintervenții în această operație este determinată în primul rând de insatisfacția pacientei legată de mărime și tipul și forma protezei. Odată cu introducerea acestui sistem, rata reintervenției s-a redus cu aproape 90%. Tot un simulator, de data aceasta online, vă ajută să vă decideți asupra